Alexandru har sagt och sen en lite längre dikt av honom som heter En dikt död som förekommer i en bok som heter ungefär Oidipus, kung över Freuds mamma. Men vi börjar med ett stycke ur ställningen. Åter grå virvlande dimma morgon. Någon tar på nytt livet ifrån honom, att han inte kan leva som han vill, fast det verkar som att man inte kan. Han blir symaskins nåla som sjunker in i kvällens kin. Vind, gatljus, blåsna. När han tittar på husen känns det som att de också tänker på honom och också ser sig och undrar över sig vem han är, om han är någon tom. Han vaknar efter en natt arbete i städerna och hans under alla ensamma galna, arga, sjukskrivna människor har dragit och klöst i dem. Han ser upp på asparnas grenar som vajar, långa, mjuka svansar. Han tittar ner på sina små prinsessfötter. Korridorerna lyser i natten, sjunker in i hans nacke. Djuren har inget krig. Han kan inte titta på människornas nakna, lösa ansikten. Över videoland och gatuköken viner obefolkade sugdjur. Överallt finns elektroniska ögon som ser honom, lyssnar ögon under vissa godsuror. Han bor inte i en chockvård. Han cyklar genom kvällen, vassa skuldror, trampar den blanka sopsäcken med kroppsdelar framåt i brons stålvajer, regn, ett liv. Släpp ut luften ur en cykel, blås upp en ballong, knyt den i en tråd runt styret. Skruva ur ett lås ur en dörr, ta isär alla delarna, sprid dem i vinden. Încă o dată gri, ceasă învolburată dimineața. Din nou cineva își pierde viața, pentru că nu poate trăi așa cum îi place, chiar dacă ție-ți pare că ai putea. El e făcut o acea mașină de cusut înfipt în obrazul serilor, de lumină, felinar, zăpadă, albastră. Când urmărește casele, simte că și ele se gândesc la el, la fel, privindu-se, întrebându-se despre ele însăși. Cine este? Dacă este cineva bun? Se trezește după o noapte de lucru. În orașe, antebrațele lui sunt ca niște bolnavi, nebuni, un concediu medical, l-au tras, l-au zgâriat. El privește sus la pengele frasinilor, legându-și pozele ușoare, lungi. El privește jos la picioarele sale mici de prințesă. Coridoarele strălucesc în noapte, îi se absorb în gât. Animalele nu au război. Nu se poate uita la oameni, la fețele lor, goale și pierdute. Deasupra videolandului și a gheretelor fast-food vâjâie pustii sub sunete. Peste tot acolo sunt ochi electronici care îl privesc, îl ascultă, sunt ochi sub tălpele anumitor popoare. Trăiește într-o undă de șoc. Merge pe bicicletă prin seara, clavicule ascuțite pedalează punga strălucitoare de gunoi, plină cu bucăți de corp, înaintează. În ploaia sârme de oțel a podului, o viață. Dă drumul aerului din anverotele bicicletei, umplă un balon, îl leagă cu un fir în jurul ghidonului. Deșurubează o lacătă de la o ușă, demontează toate piesele, le împrăștie în vânt. Moartea unui poem. Mama crește în uterul bunicii, eu mor în uterul bunicii. De afară casa părea obișnuită, îl vedeam toți doar pe tata. Știam că mai are și alți feciori, dar nici nu bănuiam de câți. De lângă tata lipsea mama, prin oraș au început să se audă zvonuri despre ea. Nimeni nici nu-și imagina că mama pur și simplu nu există sau nu mai există. Și atunci am intrat în casă.
Știam că ei știu că trebuie să vin eu. Câinele era legat, a mușcat lațul și a sărit să mă întâmpine. Mama voastră a murit, pentru voi veți muri pentru mine. Rugați-vă să nu mor și veți fi și voi vii. Dar mulă vexa e mult muslimă, iar dar e mult muslimă. Pronunții n-am s-o gândit să poate tot, m-a s-o bără fără. Am vist atâna de sără, n-ar ochi s-o mără, a, n-ar e altă de mulă. Brăvină un soc n-ar e să-i mulă. I s-o a dân-a de rebă, e clorit de romele. E încălui tegă să-i mulă, iar tegă de te fanță. Atunci te fanță, foarte. Două stele în minuță, la viste, la un ver, adică tu nu era comă. Ne coplare hânde în ver și șer, iar o castă, să i mult mai de-a velcomer, ne? E mult a dăt, să-l ver. Mi cum e dăt în mei. Ver, când am fost ca dăt, să cum e a venit, leva. Am trântit gențele jos, în casă era liniște. Am bătut la ușă și a ieșit mama, care de obicei a fost foarte sensibilă, spunându-mi cât de mult am slăbit, că sunt un băiat bun, deștept, însă fără noroc. Atunci a ieșit tata. Noi nu doream că să murim. Tata ne-a ducea de toate, și țigări și femei. Țigările se terminau, femeile se duceau și atunci noi doream să moară tata. Tata apărea cu un cuțit în mână și noi ne rugam să nu ne omoare. Atunci a ieșit tata, ne-a strâns mâna și a așezat, arătându-mi că distanța dintre un tată și un fiu nu va dispărea niciodată. Eram mulți și nu ne știam numele, de aceea singurătatea era pentru noi aceeași. Nimeni nu se simțea să gândească în glas. Mâncam aceeași mâncare, posedam aceleași femei, fumam aceleași țigări. Gândurile noastre erau la tatăl nostru. Uneori credeam că moartea este mama. Mama a murit și noi nu înțelegeam de ce. Tata e viu. Dacă mama e moartă, cum va muri tata? Viața noastră nu va avea niciun rost dacă nu vom vedea pe tata mort. Eu smerderie vestră. Ine huze pe tis, a knacker pe dără. Muden öppnade och som vanligt var hon väldigt ömsint och sa till mig vad smal jag hade blivit och att jag är en godhjärtad och smart kille med otur. Då kom fadern ut. Vi ville inte dö. Fadern skaffade oss allt, både cigaretter och kvinnor. Cigaretterna brukade ta slut och kvinnorna brukade lämna oss och då önskade vi att fadern skulle dö. Fadern dök upp med en kniv i handen och vi brukade be att han inte skulle dö då. Fadern kom och skakade i min hand, satte sig, visade så att avståndet mellan en fader och en son aldrig försvinner. Vi var många, vi visste inte vad vi hette, alltså delade vi samma erfarenhet. Ingen brydde sig om att helt dela sina tankar med de andra. Vi åt samma mat, hade samma kvinnor, rökte samma cigaretter. Våra tankar var hos vår fader. Ibland trodde vi att vår moder var död. Hon dog ju och fadern levde fortfarande och vi förstod inte varför. Om modern var döden, hur skulle då fadern kunna dö? Våra liv är meningslösa om vi inte får se fadern dö. Mi-am adus un câine mic pe care tata nu-l va putea lega niciodată. Tata m-a trimis să dorm, mâine am să te trezesc dimineața. Azi tata mi-a zis, hai să scriem fiecare despre acest trandafir. După aceasta să ne arătăm poemele. Nu vreau, i-am zis, mai bine am să scriu despre tine. Dimineața tata este treaz. Dimineața tata îmi cere poemele, le citește, îmi zice bravo. Mă întreabă ce cărți am mai adus discutând despre literatură. Seara, tata îmi povestește istoria familiei de la origini până în prezent. Îmi spune că seamănă cu maică-mea, că poemele mele sunt foarte proaste, că nu am tărie de caracter și că voi rămâne așa toată viața. Dacă nu uiți poate rândurile alea care ne plac lui. Tata se prefăcea că doarme numai să vadă ce fac eu. Mama mă întreba vecinele ce mai fac eu. Tata a zis, hai, trezește-te, m-a strigat, însă nimeni nu i-a răspuns. Atunci a intrat tata în casă. Mama a intrat și ea în casă. A spălat podeaua de sânge, a certat pe tata că face murdărie. Ia hârlețul și sapă o groapă. Este fiul nostru
Noi îl iubim și trebuie să-l îngropăm ca pe un fiu. Noi îl iubeam pe tata, el ne iubea pe noi, tata era singur și noi eram singuri. Tata le omora și noi îl omoram pe tata. Note 1. În vezi o pasăre ce zboară printre nori, vrei ca pasărea aceasta să fie a ta. O omori ca să fie a ta. 2. Poemul avea tot. Avea mâini, avea picioare, uter și penis, avea mama și tată. Tata îl omora pe mama, îl omora pe tata. Mama și tata îl îngropau pe fiu. Dacă nu ai simțit niciodată moartea unui poem, atunci nu ai simțit niciodată nimic. Jag skaffade en liten hund som fadern aldrig kommer att kunna koppla. Fadern nattade mig, imorgon väcker jag dig tidigt. Idag sa fadern, låt oss alla skriva om denna ros och efteråt dela med oss av dikterna. Jag sa jag vill inte, jag sa det lika bra att jag skriver om dig. Fadern är nykter på morgonen. Fadern är nykter på morgonen. Fadern frågar efter mina dikter på morgonen. Han läser dem och säger bra då. Han frågar vad för nya böcker jag har med mig. Vi pratar om litteratur. På kvällen berättar han familjens historia från vårt ursprung till nu. Han säger att jag påminner om modern, att mina dikter är riktigt dåliga, att jag inte är stark. Att jag kommer vara så här hela livet om jag inte stryker raderna som han gillar. Fadern låtsas sova bara för att spionera på mig. Mor frågar grannkvinnorna hur jag mår. Fadern sa, kom igen nu, vakna. Han ropade på mig men ingen svarade och då gick fadern in i huset. Modern gick också in i huset. Hon tvättade bort blodet från golvet och grälade på fadern om oredan han ställde till. Ta spaden och gräv en jord. Han är vår son och vi älskar honom och måste begrava honom som en son. Vi älskar fadern, han älskar oss. Fadern var ensam och vi var ensamma och fadern dödade oss och vi dödade fadern. Noten. 1. När vi ser en fågel mellan molnen vill vi att den fågeln ska vara god. Vi dödar den för att den ska bli god. 2. Dikten omfattar allting. Den hade händer och ben, livmoder och penis. Den hade en moder och en fader. Fadern dödade modern, dödade fadern. Modern och fadern dödade sonen. Om du aldrig har känt en dikt dö, har du aldrig känt någonting? Hej!